Salutare tuturor, bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Precizez că nu sunt consultant financiar și tot ce spun este în scop educațional și informativ. Nu uitați să dați un like, un share, dacă vă place acest video, să vă abonați la canal, să apăsați pe clopoțel de notificări. Nu am mai fost activ atât de mult în ultima perioadă, pentru că am fost ocupat extrem de tare cu această mutare. M-am mutat recent într-un nou apartament. Eu locuind în Olanda, este destul de greu acest proces de mutare, mai ales în Olanda, pentru că se găsește destul de greu, trebuie să-ți bați capul foarte mult să găsești. Există foarte mare cerere pentru locuințe de închiriat, chiar și de cumpărat în această țară, fiind o țară extrem de mică și foarte multă populație străină, fiind din România, Polonia, Ucraina și alte țări, se găsește destul de greu să închiriezi undeva, așa că a fost un proces destul de greoi pentru mine să găsesc acest apartament. Este un apartament destul de mare, iar dacă vă interesează să aflați mai multe despre acest proces de închiriere, cât de greu este de găsit în această țară, cât costă chiria pe lună, cum se procedează, care este procedura exactă, îmi puteți lăsa în comentarii și eu o să vă fac un video pentru mai multe informații și o să-l puteți urmări. Astăzi o să vă prezint ce am mai făcut pe bursa din România, cât și pe cea internațională. Începem cu cea de pe România, unde momentan dețin un total de 29.000 de euro aproximativ, 3.500 fiind banii lichizi, pe care îi pot investi în noi acțiuni, dacă se invesc oportunități bune, pentru companiile pe care le dețin în portofoliu, precum OMV-ul, Hidroelectrica și Banca Transilvania, care reprezintă cea mai mare cotație atât din indicele BET cât și din portofoliul meu, și sunt companii de o calitate extrem de bună, manageriată de oameni care știu ce fac și vor să obțină profituri pe măsură. OMV-ul, după cum puteți vedea, a ajuns la un maxim istoric de 0,78 pe acțiune, fiind extrem de mult. S-a anunțat recent posibilitatea de a primi dividende speciale. Încă nu s-a votat, încă nu se știe sigur dacă o să le primim sau nu și când o să le primim, dacă este cazul să le primim. Dar știind că aceștia au mai oferit și înainte astfel de dividende, este foarte mare posibilitatea de a se întâmpla și în acest an. Hidroelectrica a scăzut de la un top de 137, scuzați-mă, la 127, deci o diferență de 10 lei per acțiune. Este destul de mult, dar se menține destul de bine. Eu sper să mai scadă pentru a putea acumula. Putem vedea că a scăzut la 122, dar tot nu este tot nu este un preț ok pentru mine să acumulez. Eu unul mi-aș dori să scadă la 120 pentru a acumula mai multe. Aluminiul am avut o scădere destul de mare în ultima perioadă, ultima săptămână, două, de la un 86% profit la momentan 71. Deci o scădere de 15%, dar nu este o problemă pentru că suntem încă pe plus și destul de mult.
și nu este nicio valoare extrem de mare și dacă este posibil să acumulăm mai mult, o să acumulăm. Următoarea companie avem Banca Transilvania, care a avut unele scăderi, dar și-a revenit și pe această companie vom primi 14 acțiuni gratis pentru 100 deținute. Eu dețin 100, deci o să primesc 14 pe data de 22, deci următoarele zile, cred că este luni, dacă nu mă înșel. Prețul este unul destul de mare, fiind doar în creștere în ultima perioadă, ne putem aștepta și la o scădere, nu neapărat pe termen scurt, dar pe un termen mediu o să fie și o scădere, așa că dacă noi avem acești bani disponibili, putem aștepta și când o să apară acea oportunitate pe această companie, o să cumpărăm mai multe acțiuni. Mai avem ETF-ul de la Bet Patria Tradeville, pe care, după cum știți, ultima dată am avut doar o acțiune, dar acum dețin 42. Am cumpărat ceva mai mult pentru că este un ETF care reprezintă toată piața bursieră de la noi din România cu cele mai bune 20 de companii și nu ai cum să dai greș cu astfel de ETF, dar nu cumpăr de o sumă foarte mare pentru că se poate câștiga mai mulți bani dacă știi să manageriezi destul de bine portofoliul. Iar eu am un câștig, după cum puteți vedea, undeva la 41% profit, nemarcat, dar este un profit, un câștig, fiind de aproximativ 2 ani în acest spațiu, în această bursă pe România, deja un profit destul de bun, de 41%. Sper că până la final de acești 2 ani, când o să se împlinească 2 ani, o să am un profit de 50%, ceea ce este un profit destul de bun pentru mine. Iar cash-ul, după cum puteți vedea, am 3535 de euro disponibil, mare parte fiind bani pe care i-am transferat de pe celelalte două portofolii, unul fiind de pe eToro, celălalt de pe Trading 212, unde am făcut unele vânzări unor companii precum Google, Apple, care au avut profituri destul de mari pentru mine și era greșit dacă nu aș fi vândut în aceste puncte, Google-ul fiind la un profit de 102%, pentru mine este mai mult decât suficient astfel de profit pe Google, iar cei de la Apple au făcut un profit, mi-au adus un profit mie de 50%. Haideți să intrăm pe Trading 212, să vă arăt ce mai dețin. Mai dețin Alibaba și Tesla. Pe Tesla deja am un profit de 16%, 2 acțiuni,6 aproximativ, un total de 570 de euro, dar sunt oportunități pe această companie și nu mă grăbesc să vând, mai ales pentru un astfel de profit care este destul de mic pentru mine. Banii nu sunt atât de mulți investiți pe această companie, deci nu este o pierdere, chiar dacă o să scadă. Această companie este de viitor
Și eu aș dori să acumulez cât mai mult pentru următorii ani. Nu știu sigur dacă o să o vând în următorii 5-10 ani și aș prefera mai degrabă să acumulez cât mai mult în acești următori ani. Alibaba, această companie, văd că nu dorește să crească. A avut unele creșteri, dar nu suficiente, încă eram pe minus. Așa că o să am răbdare să crească la loc, poate să obțin și un mic profit, iar după acești bani o să-i direcționez într-o altă companie, precum Tesla, acumulând mai multe acțiuni. Să intrăm pe un istoric, să vă arăt. După cum puteți vedea, am făcut o retragere de 516 euro, acești bani fiind obținuți după vânzarea acțiunilor de la Alphabet, Google, unde am deținut 3 acțiuni, dar le-am vândut făcând un profit de 102%. Deci este un profit foarte bun. Iar pe cel de-al treilea portofoliu de pe eToro dețin de altfel Tesla, PayPal-ul, care, după cum vedeți, nu o duce atât de bine, dar există potențial pentru că se află într-o stagnare de o perioadă foarte lungă de timp. Știu că o să existe acea perioadă, o să urmeze acea perioadă când o să intre pe profit și o să crească acțiunile destul de mult. Nu mă grăbesc atât de tare, am răbdare. Vedeți, un profit de doar $3 și deja o dețin de ceva timp această companie. Tesla, de asemenea, un profit de $95, 14, aproximativ 15% profit din totalul pe care îl dețin această companie. 3 acțiuni, 0,09. VFC, această companie nu prea dă semne să meargă atât de bine. Eu încă o să o las în portofoliu și o să am răbdare și cu aceasta. Nu dețin atât de mulți bani în această companie, dar nu pot să o vând nici în pierdere. Tesla are un potențial mare și sper să crească în următorii ani destul de mult încât să scot un profit mare, iar cu acești bani o să-i reinvestesc tot pe bursa din România. Mai dețin de altfel și alte criptomonede în portofele digitale, dar încă nu o să le vând pentru că acest spațiu cripto încă este jos, dar o să urmeze să crească în viitor, posibil la final de acest an sau următorul an. O să vedem, nu ne grăbim, iar la fel, acei bani, după ce o să obțin un anumit profit, o să-i reinvestesc pe bursa din România, pentru că este un potențial mult mai mare pe această bursă și companiile în care investesc sunt foarte bune, aduc profituri, oferă dividende bune, dau și dividende speciale, acțiuni gratis, deci nu putem să ne plângem. Acestea au fost noutățile din ultima perioadă pe care le-am făcut. Spor la investit, să aveți un weekend frumos și ne vedem data viitoare. La revedere!